Alo. Servus, Yuri, Sorin Lazar sunt. Servus, Sorine. Deranjez? Nu. Nu spre casă. Yuri, aș vrea să te rog dacă putem mâine cumva să ne vedem pentru 10 minute. Am o chestie adică chiar foarte delicată pe care numai cu tine pot să o povestesc. Bine. Păi, sunt două variante, sau dimineața până în ora 10 pe la 9:30 pe undeva, sau după 11:30-12. Că tu ești la Gaga între 10 Da, și de la 11, 10 și 11, da. Păi, Yuri, cum ți ție mai ușor? Că din punctul meu de vedere e exact același lucru. Eu de la 8 jumate sunt aici la birou sau oriunde, deci nu-i problemă. Cum vrei tu? Cum vrei tu? Nu mai spunem cum îți convine. Hai la 9:30 la mine. La tine unde? La birou senatorial. Bine, acolo se poate vorbi orice? O rezolvăm. Ieșim afară și discutăm pe coridor dacă ai o rețineri. Da, păi așa da. Deci de-aia mă gândeam că... No, păi ne vedem acolo atunci, Bine. la 9 și cât ai spus? 9 jumate. La 9 jumate fix la tine. Bine, Bine. Servus, drum bun. Da. Bună ziua, din partea domnului senator Gheorghe Frândă, vă deranjez. Da. Îl pot da la telefon? Da, mulțumesc. Giuri, Frândă. Servus, Sorine. Servus, Iuri. Ce faci? Uite, sunt în București. Nu, când ai întâlnirea? Păi nu m-a sunat înapoi secretarul respectiv. A zis că mai încearcă să vadă și mă sună. Bine. Eu stau azi și mâine pe aici. Bine. Sună-mă dacă e vreo problemă sau dacă te pot ajuta cu ceva, da? Da, mulțumesc, Dacă Iuri. ai vorbit... Oricum te sun să-ți spun, sigur. Bine. Bineînțeles. Bine. Mulțumesc mult, Iuri. Te pup, serus. Zurilă. Da? Bună ziua, domnul Sorin Lazar? Da? Era Luca, sunt de la cabinetul primului ministru. Da. S-a eliberat domnul Danilescu, vă fac legătura. Da, mulțumesc mult. Alo? Da, Bună ziua, de la Târgu Mureș, Sorin Lazar. bună ziua. A discutat domnul Frunda cu domnul premier pentru o întâlnire. Am discutat împreună săptămâna trecută, vineri. Da. Rugămintea mea este să aveți puțin tică răbdare până săptămâna viitoare, pentru că săptămâna asta primul ministru are o agendă foarte, foarte încărcată. E în regulă? Da, e în regulă. Și atunci să revin eu cu un telefon la dumneavoastră pe la începutul săptămânii viitoare? Nu, vineri ar fi mai bine, ca să ne Vineri. pregătim. Bine, Da? vă sun vineri, da. Bine, mersi Bun. frumos. Și eu O zi mulțumesc. bună. La revedere. Da? Bună ziua, din partea domnului senator Gheorghe Frândă, vă deranjez. Da. Îl dau imediat. Mulțumesc. Sorine, serus. Servus, Iuri. No, am auzit că ai fost. Cum a fost întâlnirea? Bună, am povestit mult. O să-ți povestesc eu pe mașină. Numai problema e că eu nu vin cu mașina și de asta de sun, că acum am aflat că am mâine de susținut o lege privind jucătorii. Deci tu nu mai vii. Așa că iartă-mă, nu pot să merg și îmi pare rău că te-am Ok. reținut. Nu mai rețin, că abia mi-am terminat și eu de o jumătate de oră treburile. Că știi cum, aș merge ceva de nu știi cum m-aș duce, dar nu pot. Mi-au făcut complet programul. Nu. Bine atunci. Nu. Păi eventual poate apucăm să bem o cafea în weekendul ăsta sau în sâmbătă. Da? Să vorbim acasă și vedem ce Da, facem. da. Bine, Giuri. Și drum bun. Mersi. Nu știu ce ai discutat, dar e încurajatoare discuția, nu? Da, deci omul m-a ascultat și am spus și a zis că să vadă într-o săptămână cum se gândește, cum să procedeze. Bine. Și îmi spui dacă te pot ajuta ceva. Da, bine, Serus, mulțumesc, drum. serus.
Domnul Frundu are un stil foarte interesant când e vorba de intervenții. Acum câțiva ani am primit o informație conform căreia directoarea Direcției Generale Finanțelor Publice fusese sunată de către Gheorghe Frundu, care i-ar fi reproșat faptul că ordonase un control la Sovata, la Balneul Climaterica Sovata, acolo unde firma domnului avocat are un contract de consultanță. În mod foarte ciudat, imediat după acel control, în care se stabilise faptul că Balneul Climaterica Sovata are de plătit suplimentar la bugetul statului vreo 7 miliarde de lei, bani vei, domnul Frundu a dat telefon pe un ton iritat rău de tot. Adică cum își permiteau organele fiscale să facă control acolo unde domnia sa dădea consultanță. Am vrut să văd dacă e adevărat informația și am abordat-o direct pe directoarea de la Finanțe. M-am dus la ea și i-am spus clar, așa s-a întâmplat, mi-a confirmat că așa au stat lucrurile și i-am spus atunci să se ducă chiar în acel moment la prefectul Dobre Ciprian, prefectul PNL Dobre Ciprian, și să-i spună că mă interesează al naibii de mult cazul ăsta. Al naibii de mult mă interesează. După o săptămână am aflat că Balneul Climaterica Sovata a achitat întreaga sumă. Bănuiesc că domnul Frundu m-a iubit foarte tare după aceea. Sentimentul este reciproc. Avocatul s-a mai implicat și în reabilitarea contului Vaș Albert, un criminal de război condamnat la moarte în 1946, pentru că i-a instigat pe niște militari unguri în timpul ocupației holtiste să ucidă 2 români și 2 evrei. Vaș Albert a scăpat de pedeapsă după ce s-a refugiat în Germania, iar apoi în Statele Unite. Afaceri de la Radio Gaga, Doroni, mai multe alte societăți. În iunie 1999 a înregistrat Alamo Impex 97 serile cu activitate de radio și televiziune, capital social 1,4 miliarde de lei vechi. Prin această societate a lansat postul de Radio Gaga. Aici spun și acționarii, mai multe societăți, ortoprofil, am și aici o grămadă de lucruri de povestit și despre faptul că atunci când lucram în garda financiară am discutat și m-a durut lucrul ăsta. Erau 2 unguri care aveau o firmă și făceau proteze din oțel mai întâi, din oțel inoxidabil, proteze pentru picior, mult mai ieftine decât cele comercializate prin firma care tocmai am pomenit-o. Li s-a spus de la Ministerul Sănătății sau de la Casa de Asigurări de Sănătate că nu se poate, că trebuie din carbon să fie făcute acele proteze. Au schimbat tehnologia, au făcut din carbon, erau foarte pricepuți, buni proiectanți. Au făcut acele proteze din carbon, dar nu le-a cumpărat Casa de Asigurări, pentru că cei care trebuiau să vândă erau cei care trebuiau să vândă și care o făceau deja de nu știu câți ani. M-am mirat pentru că erau tot unguri și tot... erau niște băieți foarte de treabă, dar ei nu aveau pe nimeni în spate ca să le facă un culoar către... Prețul era, cum spuneam, la 50%. Dar statul român probabil că preferă să plătească de 2 ori mai mult un produs care se poate face prin inteligența locală. Ultima declarație a lui Gheorghe Frundu, e vorba de declarația de avere, probabil, este o sfidare la adresa contribuabilului, câte vreme ea nu conține informații reale despre proprietățile deținute de parlamentarul UDMR. De altfel, Gheorghe Frundu este unul dintre cei care s-au opus în Parlament declarării averilor. Conform declarației de avere din 2005, are o vilă de 360 de metri pătrați, platou Cornești, cu valoare de o casă de vacanță la Câmpul Cetății, din 96, un apartament unde funcționează și cabinetul de avocatură, teren 1,5 hectare și multe alte lucruri și obiecte de artă și ceasuri și alte treburi. Aici se mai spune câte ceva, tot de pe internet am scos asta.
din nou despre intervenția sa la Oficiul Național de Prevenire și Combatere a Spălării Banilor. Scandalul de la Consiliul Europei, Gheorghe Frundu a declanșat recent un scandal de proporții ca urmare a unor declarații făcute la Consiliul Europei. El a afirmat într-un anumit context că la adunarea parlamentară a Consiliului Europei, APCE, nu reprezintă interesele României. Fapt pentru care a atras reacții dure din partea parlamentarilor români. Dacă domnul Frundu era în Franța și făcea o ghidușie de genul ăsta, cum era deportat pe o insulă în Pacific, o insulă în care nu ar fi existat copaci. Garantat. În România, domnul Frundu poate zice orice și este jignitor că face acest lucru. Și este jignitor că face și trafic de influență. Este jignitor pentru toți oamenii legii, pentru tot sistemul care lucrează de partea legii, că un avocat, un parlamentar, poate să intervină în diverse situații. Nu știu dacă pe domnul Frundu l-ar pasiona vreodată să facă o intervenție pentru vecinul meu de la Par, Feri Baci. Și pentru soția acestea, Mori Conene, care trăiesc într-o pensie de mizerie și trebuie să întrețină și un copil provenind dintr-o căsătorie a unuia dintre copiii domnului a lui Feri Baci, copil care a plecat în Ungaria să muncească și a lăsat o drasla pe cap lui Feri Baci. Oamenii au duc foarte greu. Ne ajutăm și noi cum putem, români și unguri în blocul ăla. Eu mă întreb dacă domnul Frundu ar face pentru un ungur ceea ce a făcut pentru alții prin aceste intervenții. Pentru că domnul Frundu, intervenind pentru o persoană anchetată de către ANAF, un director al Direcției Generale a Finanțelor Publice, făcând domnul Frundu intervenții în favoarea acelei persoane, la primul ministru al României, perturbă în mod grav ordinea în statul de drept. DNA a avut un caz în care cerceta un director al Direcției Generale a Finanțelor Publice din Mureș. Acel director a solicitat telefonic domnului Frundu să-l primească. Se pare că erau prieteni, deoarece vorbeau pe numele mic. Ghiuri Sorin. Să zicem, domnul director Sorin a intervenit la Ghiuri cu rugămintea să facă o intervenție pentru a intra la primul ministru al României. Și domnul Frundu, din câte reiese din context, ar fi făcut acea intervenție. După ce directorul Finanțelor Publice a fost în audiență la primul ministru, cei doi au avut o convorbire în care acesta îi mulțumea că l-a introdus acolo și Ghiuri, dragul de Ghiuri, deja era informat ce se discutase acolo și că primul ministru avusese toată deschiderea față de domnul director și de problema acestuia cu DNA. Mă doare faptul că politicienii din România fac intervenții în favoarea unor cercetați penali. Mă doare foarte tare, pentru că nu iubesc țara. Și este pentru prima dată când o spun cu voce tare, pentru că eu cred că dragostea de țară trebuie dovedită, nu afirmată. Ori prin toată munca mea și prin toate sacrificiile pe care le-am făcut de-a lungul anilor, cred că am dovedit că îmi iubesc țara. Eu cred că și domnul Frundu își iubește țara, numai că, spre deosebire de mine, un amărăștean, domnia sa a fost și recompensat pentru asta, primind ordinul de merit al Republicii Ungare în grad de mare cruce, acordat de președintele Ungariei, Ferenc Model, la 20 august 2004. Mai spun că genul acesta de intervenții perturbă grav ordinea în statul de drept și acesta este primul pas către destrămarea statului național unitar român, marele vis al domnului Frundu.